Dacă doriți să faceți socată acasă, rămâneți cu mine și o să vă arăt cum se prepară și de ce trebuie să țineți cont ca să vă iasă o socată delicioasă. Bună ziua și bine ne regăsim la încă un clip video. Astăzi, pentru că socul a înflorit, aș vrea să vă prezint rețeta de socată pe care o prepar în fiecare an. Vreau să vă ofer câteva mici ponturi pentru a vă ieși o socată delicioasă și care să nu se strice. Pentru că mulți fac socată, dar am gustat și eu la unele persoane, nu are acel gust autentic pe care cu toții îl știm din copilărie, atunci când preparau bunicii noștri sau părinții noștri această minunată socată. Această băutură este perfectă rece vara de la frigider cu câteva cuburi de gheață, servită atunci când este căldura cea mai mare. Așa că astăzi vă voi prezenta o rețetă simplă, pentru că socata este o băutură foarte simplă și foarte ușor de preparat. Haideți să ne apucăm de treabă și să vă arăt cum procedez eu pentru această socată. Eu voi prepara socată în două vase. Am unul de 12 litri, în care am preparat și anul trecut, și încă unul mai mic, de aproximativ 5 litri. Voi prepara în ambele vase, pentru că știu că mulți prepară în vase de 10-12 litri, alții în vase mai mici de 5 litri. Și așa o să vedeți exact ce cantitate pun la fiecare vas. Ingredientele de care avem nevoie sunt foarte puține. În primul rând, de soc. Socul trebuie să-l culegeți și să fie înflorit. Dacă nu a înflorit, nu este bun, pentru că el nu o să ne lase aroma în sucul nostru. Așa că să aveți foarte mare grijă când îl culegeți. Și atunci când îl veți culege, trebuie să aveți grijă să nu scuturați prea tare florile. Pentru că aceste flori se desprind destul de ușor de creanga de soc. Și de aceste flori avem noi nevoie. Pe lângă soc avem nevoie și de lămâi. Lămâi de care vreți dumneavoastră. Vă recomand lămâi care nu sunt tratate cu pesticide, pentru că nu vrem să ajungă chimicale în socata noastră. Eu am luat niște lămâi care nu sunt tratate, dar, ca să fiu și mai sigur, eu le voi curăța de coajă. Le curăț de coajă și o să le pun înăuntru, dar o să vă arăt imediat. Mai avem nevoie de drojdie uscată. Punem drojdie uscată pentru că afară este destul de răcoare, nu este foarte cald. Și ca să ne ajute să fermentăm această băutură, avem nevoie de un pic de drojdie. Eu pun drojdie cam 3-4 grame la 10 litri. Nu avem nevoie de mai mult. La cel mic, maxim 2 grame. 2 grame de drojdie e suficient. Dacă vreți să aveți o socată un pic mai acidulată, aveți nevoie de câteva boabe de orez sau stafide. Alegeți dumneavoastră ce doriți să puneți. Și nu în ultimul rând, avem nevoie de zahăr. Eu o să pun aproape 1 kg de zahăr la 11 litri, 12. El este de 12 litri borcanul, dar voi face, cred că voi umple 10 litri jumate, 11. La acest borcan voi pune aproape 1 kg de zahăr. La cel mic, în jur de 400 de grame. Mult, puțin, nu știu acum, cum credeți dumneavoastră, dar așa am preparat în fiecare an și așa a ieșit cea mai gustoasă socată pe care am băut-o și, sincer, ne-a plăcut tuturor. Așa că rămân la aceleași cantități și anul acesta. Eu am cules socata și am spălat-o foarte bine. După ce am spălat-o, am ales floare cu floare, m-am uitat la fiecare, ca să nu aibă gândaci, păienjeni sau, cum îi spunem noi, mușiță. Gândaci aceia mici care se strâng în grupuri și se pun pe acest soc. De aceea m-am uitat foarte bine la ele și după ce le-am spălat, le-am luat pe fiecare în parte, să fiu sigur că nu mai are nimic pe ea. Și trebuie să spălați socul acesta și de praf, pentru că pe el se depune foarte mult praf și nu vrem să băgăm praf în socata noastră. Așa că aveți mare grijă atunci când culegeți socul și când îl spălați. Prima dată voi pune aproximativ în vasul mare cam 20 de flori de soc. Puteți să puneți și mai multe și mai puține. Aici depinde de dumneavoastră cât de tare doriți să aibă gustul acela de soc. Dar 20 de flori medii, să știți că nu este mult. Am făcut și cu 12-15 și a ieșit destul de gustoasă, dar vreau să aibă un pic mai mult gust de soc. Deci aproximativ 20 de flori. Urmează și la acesta mai mic, în jur de 10, 12, depinde cât de mari sunt florile. Acum, după ce am adăugat florile în recipientele noastre, vom pune un pic de drojdie. Drojdia o punem doar dacă nu este foarte cald afară. Și zilele acestea nu știu dacă o să am nici prea mult soare, așa că trebuie să o ajutăm un pic să fermenteze. Pliculețul acesta este de 7 grame.
Voi pune un pic mai mult de jumătate în cel mare și mai pun un pic în cel mic, ca să împart la ochi. Nu trebuie neapărat să cântărim, pentru că rețetele acestea nu sunt foarte fixe. Bunicii noștri, înainte când le preparau, nu cântăreau nimic, vă dați seama. Ca să-mi dau eu seama cât este jumătate, o să-mi pun în palmă. După ce am pus drojdia, eu vreau să fie un pic acidulată socata, așa că voi pune câteva boabe de orez. La cel mare, puneți cât luați în 4 degete, în 5 degete, punem peste, și la cel mic mai puțin. Punem la ochi. Aici cred că am pus în jur de 10-12 boabe, aici vreo 20, 30, nu foarte multe, pentru că vrem să fie ușor acidulată. Acum vom lua lămâile. Le voi curăța fix ca pe portocale. V-am zis, vreau să fiu sigur că nu am niciun fel de substanțe chimice în socată, pentru că vor bea și adulți și copii și vrem să facem ceva natural. La borcanul mare voi pune aproximativ 3-4 lămâi. La cel mic, în jur de 2, cred că. Lămâile puneți cam cât doriți dumneavoastră. Plecați de la acest reper. Dacă doriți să fie un pic mai acrișoară, puneți mai multe. Dar eu zic că trebuie să fie un echilibru în socată. Nici foarte dulce, nici foarte acră. Trebuie să fie undeva la mijloc. Aceste două recipiente sau borcane cu socată este prima serie de socată. Noi o să mai facem și alte serii de socată în următoarele zile, pentru că eu o să le pun în bidoane și le păstrez în congelator. Am o ladă, de fapt, în care păstrez socata pe lângă alte produse și putem să bem din ea până la iarnă. Avem toată vara socată, atunci când este foarte cald afară, să desfaci un bidon de socată, să scoatem din congelator și să îl servim rece cu un cup de gheață este perfect. Dacă aveți unde să depozitați socata, încercați să faceți mai multă și congelați-o, decât să cumpărați sucuri din comerț pline de zahăr și de chimicale. Zahăr are și socata, dar nu are niciun fel de substanță chimică. Mai bine faceți socată și o serviți tot anul. Ultimul bidon de socată l-am băut, cred că, de Crăciun. Deci a ținut cu mare succes până de sărbătorile de iarnă. Așa că vă îndemn să faceți această socată în cantitate mai mare și să o păstrați peste an. Voi tăia felii aceste lămâi și le vom adăuga în recipientele noastre. Socata este foarte simplă de făcut și de aceea spun că merită foarte tare să încercați. Socata, după ce este gata, după ce o să punem apa și zahărul, trebuie lăsată cam 2-3 zile la soare. Ea trebuie lăsată la soare pentru a putea fermenta. Dar, cum noi nu avem soare și zilele acestea nu se anunță chiar așa cald și însorit, punem un pic de drojdie să o ajutăm. Dacă este soare afară, nu trebuie neapărat să adăugăm această drojdie, pentru că nu trebuie să o grăbim artificial cumva. Soarele o să ne ajute să fermenteze tot amestecul nostru. Am terminat și cu lămâile. În unele rețete sau unele persoane pun și suc de lămâie, dar eu zic că la cantitatea aceasta de lămâie nu mai avem nevoie și de suc. Acum a venit momentul să punem zahărul. V-am zis, eu la aproape 12 litri, cred că o să am 11 litri de lichid, o să pun cam 900 de grame. Am adăugat zahărul și acum urmează să mă duc să iau apă. Apă de izvor, de pompă, de cumpărat, de care vreți dumneavoastră, și adăugăm peste. Am umplut borcanul nostru un pic mai mult de jumătate și acum amestecăm. Nu l-am pus plin pentru că vreau să ajung până pe fundul lingura ca să-l amestec foarte, foarte bine. Și amestecăm până dizolvăm zahărul.
Amestecăm și pe cel mic. Dacă nu puteți să topiți tot zahărul acum, o lăsați și când mai treceți pe lângă el, mai amestecați din când în când, până zahărul se va dizolva tot. Zahărul s-a dizolvat aproape tot. Eu voi lua apă acum și voi umple borcanele mele. Mai amestec un pic în fiecare. Și socata noastră este gata parțial. Acum trebuie să o lăsăm 2-3 zile în funcție de vreme și să o încercăm. Dar în fiecare zi trebuie să amestecăm în ea. Dacă nu amestecăm, nu o să ne iasă cum trebuie. Încercați să o lăsați la loc cât mai însorit. Momentan, vedeți și la mine nu am soare, dar o să încerc să o las la un loc cât mai călduros și am pus drojdie în ea. Dacă aveam soare puternic și era foarte cald afară, nu mai puneam drojdie, pentru că nu mai avem nevoie. Drojdie o punem ca să o ajutăm să înceapă fermentația. Acum trebuie neapărat să o acoperim. Eu voi pune 2 farfurii. Pun peste ele și așa o las. Trebuie să punem farfurii să nu intre ceva în socată. Puteți pune și o bucată de tifon sau o cârpă și prinsă cu elastic. Acum o să o duc la un loc cât mai călduros și cu cât mai mult soare, poate mâine măcar să am un pic de soare, ca să bată în ea. Dacă nu o să am soare, nu o să iasă cum trebuie. Eu voi face și alte serii de socată, pentru că ce am făcut aici se va bea în 3-4 zile, pentru că toată lumea așteaptă această socată și este foarte, foarte gustoasă. Așa că, dacă sunteți interesați și dacă mai vreți să vă dau câteva detalii despre această socată, scrieți-mi în comentarii și o să vă explic dacă n-ați înțeles ceva. Aceasta a fost rețeta de socată pe care o fac în fiecare an și care este foarte gustoasă. V-am spus, eu o țin și peste an, o îngheț, o congelez în bidoane și pot bea această socată până prin decembrie, la sărbătorile de iarnă. Așa că vă sfătuiesc să încercați, vă sfătuiesc să faceți în cantitate mai mare și să înlocuiți sucul din comerț în caz că cumpărați așa ceva și vă veți bucura de un suc natural și foarte, foarte gustos. Dacă vi s-a părut interesant acest clip, nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și clopoțelul în caz că doriți să fiți anunțați atunci când voi posta alte rețete sau alte idei de preparate pe care vi le recomand și vouă. Vă urez o zi frumoasă și ne vedem la următoarele clipuri. La revedere!